Bună ziua, vă mulțumesc frumos pentru prezență. Vreau să vă prezint câteva lucruri care sunt foarte importante pentru Municipiul Lupeni și pentru cetățenii din Municipiul Lupeni și, bineînțeles, să răspund la întrebările pe care eventual dumneavoastră le aveți. În primul rând, vreau să vă spun că în Municipiul Lupeni, în aceste zile, luni și marți, au loc niște evenimente culturale de excepție, niște evenimente culturale pe care le-am organizat sub denumirea de Ziua Internațională a Vârstnicilor. Acum să știți că ieri cel puțin au fost 2 spectacole în Municipiul Lupeni, astăzi vor mai fi încă 2. Nu au participat neapărat numai oameni vârstnici, pentru că, vă spun, sufletul lor a fost foarte tânăr, foarte deschis, oamenii s-au simțit foarte bine și au adus aminte de tinerețea lor și de perioada poate mai frumoasă a vieții prin care au trecut. Vreau să vă spun că Fuego și Irina Login au avut parte de o recital deosebit. Vreau să vă spun că cele 2 spectacole de ieri și cele 2 spectacole de astăzi se vor desfășura cu sala arhiplină. Avem încă cereri din partea cetățenilor din Municipiul Lupeni, peste 1000 de oameni care ar mai fi vrut să mai participe, dar din păcate nu am putut organiza decât aceste 4 spectacole. Este un moment cultural deosebit pentru noi și vă spun, doresc să urez tuturor cetățenilor din Municipiul Lupeni, nu numai persoanelor care sunt mai vârstnice, și celor care sunt mai tinere, femeilor, bărbaților, la mulți ani, să le dea Dumnezeu sănătate, să trăiască alături de familiile lor în pace, în prosperitate și în liniște. Vreau să vă spun de asemenea, discutând de partea culturală și de acest aspect, dorința mea ca primar al Municipiului Lupeni, vedeți, în momentul de față este și o modă, Timișoara a fost aleasă capitala culturală europeană anului 2021. Poate că este mult spus și poate că ambiția mea este prea mare, dar doresc să transform Municipiul Lupeni cel puțin într-o capitală culturală a județului Hunedoara. Beneficiem de Palatul Cultural Miner, cea mai frumoasă clădire de spectacole și avem tot ce ne trebuie acolo, rezonanță, avem apartamente în care să cazăm artiștii, avem o scenă foarte bună, avem o sală în care sonorizarea este extraordinară și sunetul se aude foarte bine. Am avut de 3 luni de zile de când sunt primar al Municipiului Lupeni evenimente, au fost prezenți actori de la Teatrul din Petroșan, s-au jucat piese pentru copii, am avut piese religioase, chiar cu o piesă religioasă am inaugurat acest palat. Am avut festival folk în memoria Tatianei Step, a participat Victor Socaci, un nume mare dintre artiștii români. L-am avut pe Dan Buric invitat acolo, iată Irina Login, Fuego. Practic doresc să fac în așa fel încât Municipiul Lupeni să se transforme într-o capitală culturală a județului Hunedoara. Nu voi pune accent în perioada următoare doar pe spectacole, doar pe aceste lucruri. Voi face în așa fel încât să apreciem cartea, să apreciem cei care scriu cărți despre orice, să știți până la urmă, despre Valea Jiului, despre altceva, cei care scriu romani, cei care scriu poezii, novele, absolut orice. Voi face în așa fel încât voi conexa activitatea Palatului Cultural cu cea a Galeriei de Artă Iosif Telman, pentru că avem tineri foarte buni care pictează foarte bine, care fac alte activități. Și vă spun, este un proiect pe care îl încep astăzi și îl anunț astăzi celor din Municipiul Lupeni, prin intermediul dumneavoastră, dorința de a transforma Municipiul Lupeni într-o adevărată capitală culturală a județului. Aș dori să trec la o altă etapă, la o altă abordare. Aș dori să vă povestesc despre lucrările care se petrec în Municipiul Lupeni în momentul de față. Eu mulțumesc presei pentru că reflectă în mod obiectiv, chiar dacă vedeți fiecare dintre noi putem să greșim, și eu ca om, și cei din mass media, și toată lumea putem să explicăm anumite lucruri mai bine sau mai puțin bine. Vreau să explic că pentru că în această dimineață s-a adus o acuzație destul de gravă, și anume faptul că niște bani care sunt alocați pentru inundații sunt folosiți la altceva. Vreau să vă explic și prin dumneavoastră să explic cetățenilor din Municipiul Lupeni lucrările pe care le facem în momentul de față. Din punct de vedere al reabilitării infrastructurii rutiere, asfaltări, cum o numim cu toții, drumuri și trotuare, în Municipiul Lupeni, în momentul de față, se află în lucru 4 proiecte mari. Aceste 4 proiecte mari sunt reabilitarea DN66A, adică bulevardului. Cu toții ați trecut prin Municipiul Lupeni, cetățenii din Municipiul Lupeni cunosc acest lucru. Se reabilitează 2 km din infrastructura rutieră a bulevardului, cele 4 benzi ale bulevardului plus bordura rutieră, pe o distanță de 2 km. Este un proiect finanțat de Guvernul României în urma inundațiilor care au avut loc.
De asemenea, se reabilitează al doilea program prin care se fac asfaltări, se reabilitează cartierul Bărbăteni în întregime. Din nou, este o zonă care a fost grav afectată de inundații, sunt bani alocate de guvern pentru aceste inundații. Doar aceste două lucrări sunt finanțate ca infrastructură rutieră din aceste fonduri. Noi am mai primit banii și mai reabilităm, decolmatăm și întărim, se betonează, se face în așa fel încât să nu mai avem probleme de inundații, 17 poduri și podețe. Cele mai vizibile sunt cele de pe Bulevardul Păcii, bineînțeles, tot din Bărbăteni, pentru că acolo am avut probleme, începând cu cel de la Valea Vacii, din zona magazinului, fostului magazin Maier, și mai avem unul în zona depozitului de lemne al domnului Giosu, sunt cele de pe Bulevardul, sunt 14 din cartiere, din zonele unde am avut probleme. Dacă discutăm despre asfaltări, vreau să vă spun că mai există încă două proiecte mari de asfaltări în Municipiul Lupeni. Odată, se modernizează strada Calea Brăii. Strada Calea Brăii este o stradă care duce înspre Straja de la Școala 3 în sus. Vreau să vă spun că această lucrare este finanțată din bugetul propriu al Municipiului Lupeni. Nu are treabă cu nimic altceva. Și de asemenea, poate cel mai mare, de fapt nu poate, sigur cel mai mare proiect de asfaltări în Municipiul Lupeni, care depășește și ceea ce facem în cartierul Bărbăteni și ceea ce facem pe Bulevardul Păcii, pe DN66A, se numește modernizare străzi și trotuare în Municipiul Lupeni. Este un proiect finanțat în totalitate de la bugetul Municipiului Lupeni. Nu am solicitat ajutor de la nimeni altcineva. Pentru acest proiect, licitația a demarat în luna februarie a anului acesta. A fost atribuită lucrarea în urmă cu aproximativ o lună de zile. Constructorul s-a apucat și face lucrări de modernizare a străzilor și cartierelor din Municipiul Lupeni, încă o dată cu bani doar din bugetul propriu al Municipiului Lupeni. Vor fi reabilitate toate trotuarele de pe Bulevardul Păcii, deci de la primărie până la Universale View. Bineînțeles, bordura care este pusă în momentul de față va fi scoasă din deviz, dar nu intrăm în date tehnice. Voi reabilita în întregime cartierul Bucura Parângului. Voi reabilita în întregime toată zona de bulevard trotuare. Voi intra în viitorului, voi intra în Alea Gorunului, în foarte multe locuri din Municipiul Lupeni. Ca să nu se mai creeze niciun fel de confuzie. Eu cred că cel mai bine este ca în momentul în care există o întrebare și știți bine că am răspuns fiecăruia, chiar dacă ne-am convenit, chiar dacă nu, să ne întrebați și vă răspundem, pentru că nu exista altfel de discuții. Vă spun că ambiția mea în momentul de față este să facem în așa fel încât bugetul pe care îl are Primăria Lupeni, și nu este un buget mare, un buget micuț, să-l împărțim în așa fel încât să facem toate lucrurile de care avem nevoie. De asemenea, vreau să vă spun că Municipiul Lupeni se lucrează la o parcare de la blocurile anele din Bărbăteni, foarte importantă. Zona Palatului Cultural, pe care mulți cetățeni din Municipiul Lupeni au văzut în cursul zilei de astăzi, de la spectacole, suferă de zona exterioară, o modernizare, pentru că acolo nu se făcuse nimic și dorim să facem o parcare modernă, o amenajare frumoasă, care să fie în torn cu Palatul Cultural. De asemenea, modernizăm iluminatul public. Tot cartierul Bărbăteni a fost modernizat și urmează și alte zone în intervalul de timp imediat următor. Și de asemenea, doresc foarte mult să investesc, vorbeam de cultură înainte, doresc să investesc foarte mult și în educația copiilor. În acest sens, am demarat în urmă cu aproximativ o lună de zile reparații capitale la grădinița care există în Municipiul Lupeni, în zona pieței, în zona pieței Cina. Lucrurile avansează într-un stadiu foarte, foarte bun. Acea clădire nu mai fusese reabilitată de zeci de ani și în momentul de față va avea și pe interior și pe exterior o tentă foarte modernă, curățenie, vom repara inclusiv curtea școlii, gard, scări de acces, absolut tot. Încă o dată, toate aceste lucrări sunt făcute din bugetul propriu al Municipiului Lupeni, fără să cerem ajutor de la absolut nimeni. Vă spun că în momentul de față, în Municipiul Lupeni, din punct de vedere al infrastructurii, drumuri, trotuare, școli, grădinițe, iluminat public, se lucrează la 30% din Municipiul Lupeni. Deci, în momentul de față, lucrăm la 30% din infrastructura Municipiului Lupeni. Atenție, la 3 luni de zile după ce am ajuns primar. Am venit pe 23 iunie. Vinerea trecută a fost data de 23 sau 3 luni de zile de când sunt
primarul municipiului Lupeni, se lucrează la 30% din infrastructura municipiului Lupeni și ca un pariu foarte îndrăzneț pe care îl fac cu nimeni altcineva decât eu cu mine, în 23 decembrie, în ajunul Crăciunului, se vor împlini 6 luni de zile de când voi fi în poziția de primar al municipiului Lupeni și vreau să vă spun că dacă mă ajută Dumnezeu să am vreme bună, poate că ținem o conferință de presă mai relaxată și mai festivă atunci, pe 23, fiind în ajunul Crăciunului, 50% din municipiul Lupeni va fi refăcut în totalitate. Deci, în momentul de față, avem 30% în grafic, nu este finalizat 30%, se lucrează la 30% din tot municipiul Lupeni, până pe data de 23 decembrie, când voi avea 6 luni de mandat, 50% din municipiul Lupeni va fi refăcut în întregime. De acum vă invit să mergem pe teren pe data de 23 decembrie, să vă prezint dacă am reușit să fac acest lucru sau nu. Singurul impediment care poate să apară, dar sunt sigur că Dumnezeu va fi alături de noi, să ne ajute vremea. Să ne ajute vremea și vă spun încă o dată, pariu cu mine, în 23 decembrie, 50% din municipiul Lupeni va fi refăcut în întregime.